Anisica? Mami? Hai, Charlie Chaplin. Anisica? Ce cauți mama acolo? Hai, vină încoace. Anisica, fiică, uite, ia uite ce are mama. Pardon. Hai, mama, vină încoace. Da. Este ca păcelul cu paiul în gură. Hopa. Bravo. Hai. Hai să jucăm, că auzi, sura Motanu. Așa, dansează. Ia, cum crezi tu? Ia cântă, Ana. Da, mami. Așa, a cântat fata. Hai, cântă. Du. Ai găsit cartea Mirunei? Anisica? Ana? Păi nu o rupe, mamă. Hai, mami. Hai, vină cu Anisica. Ia vină cu. Hai, spălă nizișorii. Hai. Hai, vină la mama. Hai, mă. Hai, vină cu. Ia uzi. Auzi Motanu. Ia cântă și tu. Hai, Timiuia. Da, stai că facem filmuleț cu Miruna să arătăm lui mamaie cum merge Anisica și pe Miruna. Aoleu, gata. Strângem jucăriile, mami? Ne mai jucăm. Ana, ia dansează mama, ia cântă. Ia cântă. Hai că-ți dau și ție un crion. Ana, uite, ia și tu unul. Uite, ia, nu, că nu i-a scuțit Ale. Ia și tu unul, ia. Da, ai și tu. Nu-l băga, mamă, în gură. Poftim? Aduce-o, scrie Anisica. Scrie Anisica? Da. Da, e mare, e foarte mare. E foarte mare? Ana, nu te apuca, mamă, ții și tu agenda să scrii? Ce uite, mă? Anisa, uite-te la mama. Boticule? Ce mă, mamă, la gurița ta? Numai băluțe faci. Ana! Anisica! Uite ce are, mama. Anisa!
O vrei tu? Hai. Hai, uite, ești tu unul. Entiendo și pe ăla. L-am dat pe jos dacă... Mă, Miruna, ți-ai băgat geanta de poștaj de aici. Că se împiedică în ea, ți-am mai spus. Nu, mă, că-ți dau culori de bebeluștie. Uite, ia pe asta și scrie cu ea. Ia. Nu o mânca, hei, nu se mănâncă astea. Dă-mă, mamă, că i-ai... Mă, ți-a văzut că i-ai luat-o. De ce o furi? Că n-are mină aia. Ce... Anisica, ia cântă, mami, tu. Lasă-l de scris. Ia cântă. Oh, oh. Da, scrie fata. Tu scrii foarte frumos? Da. Ce desenezi acolo? Ce faci noapte acolo și somni? Hai. Mă, cine doarme pe jos? Hai, ce taci? Nu. Ia iubește mama, cum îi zici? Nu-i bagi. Păi nu, dar poți să lovești mama cu el și scoți ochișori. Ia, pupo, cum o pupi? Asta-i mane. Da, cum o pupi tu? Cum o iubești pe Anisica? Acum, că eu nu mână. Păi ai creionul, dar nu vrei să o pupi și pe Anisica, să o iubești un pic? Ca să lăsați, că eu nu acum. Stai că o îngrămădești pe tare. Stai să ridice dacă îi faci masaj. Ia zi, iubita mea, Anisica mea, cum o iubești tu? Anisica mea. E Anisica ta? Mami, unde am fost noi duminică? Duminică. Afară, unde am fost? Cu ce am fost? Cu ce ne-am dat? Cu săniuța? Da. Și ți-a plăcut? Da. Și-a dus la tatoi. Și-a joacă. Și la joacă am fost? Da. Și cu ce fetiță ne-am întâlnit noi? O fetiță. Cum o chema pe fetița? Nu mai băga la în gură. Cum o chema pe fetița cu care am fost noi la... Scoate mâna mami din nas. Cum o chema pe fetiță? Eliana? Eliana o chema? Da. Este multe. Eliana. Da, dacă după ce îi trec mama muncii, mergem pe la Eliana. Da, tine, nu mică mai ea. Tine noi. Să vină ea pe la noi? Da, aduc ea. Aici la noi la Vâlcea. Și ce faci? Cu ce te joci cu ea? Cu ce te joci, mami? Cu jucăriile. Da, e frumos. Cine strânge jucăriile astea? Tu? Nu vine astăzi, mama. Nu, astăzi nu vine azi. Miruna, dar cum a fost ăsta pe care l-ai băut tu aseară, siropul? A fost bun? Nu! Ana, las-o! Lasă-mă și pe acolo, că nu vezi că te jumulești. Anisica, dacă mai ai fata de păr... Nu, eu ai în păr, ai în păr. Miruna o ai în păr.
Anicia, vezi că o trântești. Anicia, vină la mama. Uite ce-ți dă mami ție. Ia, uite. O ai acolo. O ai acolo. Miruna. Păi tu te-ai molipsit de la Anicia că tu nu țipai așa. Anicia. Ia-o tu pe asta, ca e... Ana, păi tu ai și după ta, mamă, de ce faci așa? Ce rușine mare! Uite, are și apa ei. Nu mai băga la gură. Ia. Uite, mama, Ana, uite mama pa ta aici. Uite aici. Tu păcios, urât, ce faci tu? Uite, să-i trimitem lui mama aia să vadă ce frumos faceți voi. Cât de cuminți puteți să fiți și cât de nebunii faceți după aia. Vezi că ai pe jos. Mami, pune păr. Păi oai, mă, mama, în păr. Nu, mama, dar tot. Păi de ce? Nu mai băga, mă, mama, în gură, că ți-am mai spus să nu mai pui. E mică. Ești mică? Ia pupă, cum o pupă mama aia și pe Vali? Ia. Ia zi. Zi, mama e? Vin pe la tine peste 2 săptămâni. Tata, măi. Peste 2 săptămâni pe tata ia zi. Tata e Mircea, să fii cu minte, ia zi. Nici nu poți. Hai, ia, spune și lui tata Mircea ceva. Îi spui ceva lui tata Mircea? Să lustruiască săniuța, să dea cu săniuța, ia zi. Săniuța. Da, pregătește săniuța. Săniuța. Ia zi, pregătește-o că vine, cine vine? Stai mă că ți arăt imediat. Cine? Cine vine să dea cu săniuța? Miruna. Miruna? Ia uzi, Alunelu. Ia uzi, Ana, Alunelu. Stai mă că ți arăt, ia jucați-ne, Alunelu. Nu mă dor. Mă dor. Ia, stai așa, uite cum cântă asta. Lasă un pic să joace și ți le dă după aia. Da. Ana, cum joci tu? Așa a cântat? Mirnica? Pardon? Cât arată mama după aia? Da, Ania, e aparatul meu. Ana, e aparatul meu. Ai, A, s-a întors, tu nu ți-ai dat seama că s-a întors între timp, tu te duceai după ea. Tu, ce e acolo? Muciosule, ce ești? Chiar scurge nas. Ia uite, ia uite. Uite, mă, Ana, că ai și tu răutate. Uite-o aici. Păi da, ce ți-a făcut, mă, mamă? Că nu ți-a făcut nimic. Tu te înfici la bătaie, tu să iei paste alei și tot tu plângi.
Miruna, te-ai luat după aia cu țipatul ăsta și nu-i frumos. Ana, nu trage fata de păr.